tot mai des și tot mai apăsat vorbiți despre apariția mișcării populare. Ați avut o discuție la partid, înțeleg, duminică și astăzi. În ce termeni? Partidul Democrat Liberal a decis în discuția informală pe care am avut-o la sediul central din Modrogan ieri seară să comunice prudent pe acest subiect, pentru că e nevoie să strângem toate opiniile din filialele partidului, apropo de Mișcarea Populară. E nevoie să finalizăm o serie de sondaje și de studii sociologice care să măsoare exact așteptările electoratului nostru și e nevoie să acționăm unitar și mai ales să comunicăm pe cât posibil același lucru. Sunt de acord că și eu și majoritatea liderilor, sub presiunea unor întrebări publice, au dat drumul la ipoteze de lucru. E preferabil să ne facem până la detaliu planul de acțiune cu privire la acest proiect și să îl punem în aplicare, urmând să comunicăm și elemente de calendar și de arhitectură a mișcării. Dar nu înțeleg ceva. Spuneți că în următoarea perioadă cereți din filiale un feedback, nu? Informații, ce vor liderii, dar mișcarea asta populară va fi în interiorul PDL sau în afara partidului? Că aici deja apare o confuzie. Ce va fi asta? Deocamdată se centralizează opinia filialelor și suntem destul de avansați în acest proiect. Ele s-au exprimat deja și vom face o sinteză a acestor puncte de vedere. Evident că Mișcarea Populară este un proces politic care va avea o componentă propriu-zis doctrinară și de alianțe tactice, în același timp va avea și o dimensiune civică, pentru că rațiunea ei de fond este aceea de a mobiliza toate resursele civice și de expertiză care să permită o politică pe mai departe responsabilă. Nu suntem într-un context european clarificat. Există multe scenarii care păstrează o notă pesimistă cu privire la evoluția zonei euro, cu privire la rata de creștere a economiei europene în acest an și datoria noastră este de a continua o politică pe care am dus-o și în cadrul cabinetului condus de Emil Boc. O continuăm sub bagheta noului premier și anume aceea de a nu expune România la riscuri majore de derapaj. De unde vin aceste riscuri? Pot veni de la populism, în primul rând, deci de la tentația ca mai ales în an electoral să te lansezi în promisiuni nesustenabile bugetar și totodată de la populismul fabricat la stânga în Alianța Socialistă USL, care, neavând responsabilitatea guvernării, își permite să promită marea cu sarea și să spună, de pildă, putem reveni printr-un hocus-pocus la nivelul salarial de dinainte de criză